Oamenii de obicei colecționează timbre, colecționează Adidas, iar mama din cazul de astăzi colecționează scheletele propriilor nou-născuți. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Vreau să vă mai pun un disclaimer pe lângă cel pe care îl dau în mod normal. Astăzi vorbim despre bebeluși, deci dacă vreți să dați skip la videoclipul de astăzi, este complet ok. Și spunând toate lucrurile astea, vă rog frumos, puneți mâncarea aia deoparte, ok? Cazul de astăzi e ceva rău de tot. Dar totuși baftă până dacă ești subscriber. Personajul principal, numele ei este Megan Huntsman și s-a născut pe 27 februarie 1975 în Utah, America. Bineînțeles, normal că acolo ne ducem astăzi, și a avut o copilărie destul de normală, să spunem așa, avea câțiva frați mai mici și familia ei era foarte religioasă. Megan era o fată strălucită, foarte frumoasă, învăța bine la școală, dar un lucru despre ea era că era foarte introvertită, foarte retrasă, avea un grup foarte mic de prieteni și mereu ținea totul ascuns, totul pentru ea, nu dădea niciodată din casă. Ceea ce este un lucru bun, ok? Este un lucru complet normal, însă în unele situații, când vine vorba despre o crimă, e ok să mai spui și altor oameni, în special poliției. În acest grup mititel de prieteni era și un alt băiat cu câțiva ani mai mare decât ea, numele lui era Darren West, iar Darren era un fel de bad boy, să spunem așa, iar Megan era foarte atrasă de lucrul acesta, așa că după câteva luni de prietenie, cei doi au format o relație amoroasă. Totul mergea foarte bine cu cei doi, această relație era chiar minunată, toată lumea îi vedea că sunt un cuplu perfect. Și la vârsta de 18 ani, când Megan a terminat liceul, Darren a cerut-o de nevastă și s-au și căsătorit. Ține minte că ea ținea secrete pentru ea? Ei bine, unul din marile secrete pe care le avea era că rămăsese gravidă. Rămăsese gravidă cu Darren. Megan era gravidă și nu a vrut să spună absolut nimănui despre acest lucru, nici măcar soțului ei. Pe lângă faptul că era destul de introvertită și nu se vedea cu foarte mulți oameni în viața de zi cu zi, deci nu prea avea cine să observe faptul că ea era gravidă, purta haine destul de largi și nici nu avea burtica prea mare în această sarcină, deci a reușit să ascundă totul până la o săptămână înainte să intre în travaliu. Abia cu o săptămână înainte să dea naștere, ea i-a spus soțului ei că este gravidă. Eu nu pot să-mi dau seama cum poate să funcționeze această conversație între ea și soțul ei. Hei, dragul meu soț și iubit, știi, sunt gravidă, nasc într-o săptămână. Trece această săptămână și Megan naște prima ei fetiță acasă, în cadă. Da, naște prima fetiță acasă în cadă, nu avem numele acestei fetițe, dar este o fetiță sănătoasă, totul este bine, mersi. Și asta este și perioada în care cei doi se mută în casa părinților lui Darren, însă părinții lui Darren au plecat de acolo pentru că au vrut să le dea intimitatea lor și să aibă spațiu pentru a crește această fetiță. Iar Megan se angajează în punctul ăsta în curățenie și cadă-dacă. Darren lucra ca și constructor și la câteva săptămâni după ce s-au mutat, Megan rămâne gravidă din nou. Și din nou ține această sarcină un secret. De ce? De ce? Atâta vreau să știu. De ce ține sarcinile un secret? Pentru că știi că tu o să păstrezi acest bebeluș. De ce îl ții secret? De ce să nu îți lași soțul măcar să te ajute? 9 luni trec în punctul ăsta, nu știe nimeni despre această sarcină, nici măcar Darren, și de data asta l-a anunțat după ce a născut singură acasă în cadă. Imaginați-vă așa puțin. Vine soțul acasă, da? Și tu ești pe ușă cu copilul în brațe. Surpriză! Mai avem o fetiță. Nu pot să înțeleg acest concept, dar nu este viața mea, este viața acestei femei care are 19 ani. 19 ani are. Totul merge bine, momentan. Ajungem în punctul în care cele două fetițe au 2 anișori și 3 anișori și asta este și perioada în care Megan și Darren, care țineți minte era puțin așa bad boy, le plăcea să meargă la petreceri, să stea noaptea târziu, să consume substanțe ilegale. Ei bine, cei doi devin dependenți de substanțe ilegale. Și știu că este foarte random, ok? Totul părea să fie ok până acum, dar cei doi efectiv consumă on a daily basis metamfetamină. Cred că așa se zice în română, dar este un drog foarte periculos și afectează foarte tare sănătatea fizică și psihică. Totul se duce din rău în și mai rău în momentul în care oamenii mei cheltuiesc sute de dolari pe săptămână pentru a-și întreține această adicție. Nu mai au bani și au pierdut și joburile și au 2 fetițe mici acasă care au nevoie de îngrijire. Care este soluția, domnule? Nu era să se lase de droguri și să se pună pe picioare, era să-și deschidă un laborator de metamfetamină în beci și să îl vândă pe străzi. Asta era soluția. Da.
Da, laboratorul lui Dexter la noi în Beci, puțin cam mult prea ilegal, poți să înfunzi pușcăria pentru așa ceva, dar relația lor încetul cu încetul s-a dus pe răpă, se certau foarte mult, au ajuns să se bată extraordinar de mult, mai ales Darren era cel care o abuza foarte mult pe soția lui și le mai aveau și pe cele două fetițe mici de care trebuiau să aibă grijă în ghilimele pentru că de fapt și de drept ele erau foarte, foarte neglijate, iar Meghan intră în depresie. A continuat să consume aceste substanțe ilegale pentru foarte mulți ani de zile și încetul cu încetul a început să devină foarte paranoică, a început să aibă episoade de psihoză și halucinații și trebuie să vă reamintesc că ea are 21 de ani. Arăta de parcă avea 35. Îi lipseau dinți din gură, îi cădea părul din cap, arăta extraordinar de bătrână pentru vârsta ei din cauza acestor substanțe. Lumea din jur a și început să observe că ea ieșea din casă cu vânătăi pe corp. Dacă acele vânătăi erau de la Darren sau dacă acele vânătăi erau de la faptul că ea efectiv leșina prin casă și se lovea de toate colțurile de mese, este o foarte bună întrebare, dar ajungem în anul 1996, iar Meghan este în această groapă fără fund și rămâne gravidă pentru a 3-a oară. Spune cuiva oare de această sarcină? Nu spune absolut nimănui. O ține pentru ea până naște pentru a 3-a oară acasă la ea în cadă, bineînțeles, iar pe toată perioada sarcinii a continuat să consume aceste substanțe ilegale. Nu pot să înțeleg ce era în capul acestei femei în acea perioadă, dar practic după ce a născut, era în cadă și se uita la acest nou născut încă atașat de cordonul umbilical, s-a decis că nu mai vrea un al 3-lea urmaș. Nu poate să aibă grijă de el. Așa că în loc să se ridice de acolo, cum face de obicei, cum a făcut cu primele 2 sarcini, să se ducă la soțul ei să-i spună, hei, avem un alt bebeluș? Nu. A pus mâinile în jurul gâtului acestui nou născut și a strâns încetul cu încetul până când a încetat să mai plângă și a încetat să mai respire. S-a ridicat de acolo, a luat niște prosoape, l-a înfășurat pe cel mic în aceste prosoape, a luat o pungă pe care a înfășurat-o în bandă izoleră, după care punga a fost pusă într-o cutie, cutia la rândul ei înfășurată în bandă izoleră, ca după să o bage în garaj lângă cutiile cu decorațiunile de Crăciun. Se întoarce în baie, face curățenie și se întoarce la viața ei de dinainte, de parcă nimic nu s-a întâmplat. Trece o lună și Meghan rămâne gravidă din nou. Ține minte, acum o lună s-a decis că nu mai vrea un al 3-lea copil. Nu mergem să facem avort, nu vrem să dăm acest copil spre adopție. Așteptăm să treacă aceste 9 luni, timp în care noi ascundem această sarcină de absolut toată lumea de pe această planetă, naștem în cadă, lăsăm nou născutul fără aer pentru a 2-a oară, hop în niște prosoape, hop într-o pungă, hop într-o cutie și direct la colecție. Faza este că nu putem să înțelegem. Să zicem, ipotetic vorbind, am putea să înțelegem de ce a făcut lucrul ăsta prima dată, nu de ce. Ce gândire a avut, ok? Ce gândire a avut. Poate în momentul ăla s-a panicat. Nu știa ce să facă. Era de la hormoni, era de la nu știu ce era, whatever, ok. A făcut lucrul ăsta o singură dată. Dar deja a 2-a oară a urmat exact aceiași pași. De data asta nu mai este, nu știu, un moment de panică, un moment de disperare. Este un tipar. De la vârsta de 21 de ani până la vârsta de 31 de ani, timp de 10 ani, Meghan Huntsman continuă să rămână gravidă. De câteva ori bune, nu vreau să vă zic de pe acum, dar în 2000, la 4 ani după ce are deja 2 bebeluși în cutii, rămâne gravidă și a încercat să țină sarcina ascunsă, dar de data asta lumea a aflat. Această burtică pe care o avea de gravidă se vedea puțin cam tare și singurul motiv pentru care l-a păstrat de data asta era pentru că lumea a aflat. Era o fetiță. A născut o a 3-a fetiță și a ținut-o în casă, ok, nu a lăsat-o fără suflare, nu a pus-o la colecție, dar anii trec. Ea continuă să rămână gravidă. Iar un nou născut în garaj. Încă unul și încă unul. Încă o sarcină, de data asta a născut un băiețel care era prematur și nu respira. Deci de data asta nu a mai trebuit să treacă prin a strânge de gât, dar putem presupunem că tot în garaj ajunge. Mai rămâne gravidă odată. Pierdem numărul, ok? Sunt prea multe pentru acest caz, dar mai rămâne gravidă odată și în momentul în care a intrat în travaliu era acasă cu soțul ei, cu sora lui și cu soțul surorii lui. Și efectiv erau toți 4 la masă. Femeia mea a intrat în travaliu, s-a ridicat de la masă, s-a scuzat, a zis că nu se simte prea bine și se duce să facă o baie. Se duce sus în baie, naște în cadă, lasă acest nou născut fără suflare, după care în prosoape
în pungă, în cutie, în garaj, de parcă nimic nu s-a întâmplat și eu nu pot să înțeleg. Femeia asta era efectiv expertă în a face lucrul ăsta, pentru că 3 oameni erau în casa aia și nu a auzit-o nimeni. Cum a născut, nu a auzit nimeni. Cum a ieșit un nou născut care în momentul în care unul din ei se naște, plânge. Dacă nou născuții plâng în momentul în care ies din, știți voi, anatomia corpului și whatever. În una din sarcini, Darren a aflat că ea este gravidă și la un moment dat a venit la el și i-a spus: hei, am făcut un avort spontan, nu mai e sarcina, nu știu ce să facem, când de fapt ea a stat 9 luni, a născut în garaj. Da, avea o colecție întreagă în garaj. Când am zis colecție, m-am referit la colecție. Ajungem în anul 2006. Haideți să reluăm puțin dinamica acestei familii ca să înțelegeți ce se întâmplă. Avem 3 fetițe în viață, una de 13, una de 12 și una de 6 ani. Îl avem pe Darren, care are laboratorul lui Dexter în beci, Megan, care în continuare este dependentă de aceste substanțe ilegale și în garaj avem, tobele vă rog, 7 cutii cu schelete de nou născuți. Bine, unul din ei de fapt era născut prematur și de fapt nu a fost ucis de mâinile lui Megan, dar erau 7 schelete în total. Acesta este și anul în care autoritățile bat la ușa celor 2 cu un mandat în mână. Ce să vedeți? Darren a fost prins. În sfârșit a fost prins. Știu că ceea ce făcea el nu este atât de serios comparativ cu ceea ce făcea Megan, dar în același timp este un lucru extraordinar de serios. Tu să ai un laborator în beci cu substanțe ilegale pe care le vinzi pe stradă și așa îți susții tu familia de 5 oameni, dar Darren este prins. Oamenii mei intră în casă și bineînțeles că Megan este extraordinar de panicată pentru că, ține minte, avem o colecție în garaj. Da, nu este panicată că soțul ei urmează să înfunde pușcăria, nu, ea este panicată că oamenii mei vor întoarce toată casa cu fundul în sus și vor găsi cele 7 cutii. Aia e și faza, nu știu dacă ați auzit vreodată de vorba aia, să nu comiți niciodată o crimă în timp ce comiți o altă crimă. Și acum, de grand finale, autoritățile găsesc cutiile, Darren și Megan înfundă pușcăria, cele 3 fete vin adoptate și au trăit fericite până la adânci bătrâneți, nu? Nu? Autoritățile întorc casa cu fundul în sus. Au găsit laboratorul lui Dexter și au zis: da, ne ajunge, hai să plecăm. Și n-au mai intrat în garaj. Nu au găsit. N-au găsit. Megan nu este prinsă, Darren, în schimb, primește 12 ani de închisoare. Acum, această femeie este singură acasă cu 3 fetițe. Nu mai are acces la așa multe substanțe ilegale pentru că până acum le folosea după ce le fabrica soțul ei, nici măcar nu știu cum funcționează și nu vreau să știu, nu vrea să știe nimeni, ok? Nu vrem să știm despre cum se face un laborator de metamfetamină, dar, acum Megan nu mai are acces la aceste droguri și încetul cu încetul reușește să nu mai fie dependentă de ele, ceea ce este un lucru minunat, este un lucru fabulos. În al doilea rând, un lucru care este foarte, foarte îngrijorător, Megan nu mai poate rămâne gravidă. Adică bine, practic vorbind, poate rămâne gravidă, dar nu mai poate să întrețină relații intime cu soțul ei pentru că este după gratii, deci Megan nu poate să rămână gravidă prea curând. Singurul lucru pe care îl face în momentul de față e să bea puțin cam mult alcool ca să-și anece amarul, dar e cumva mai bine, nu este bine, absolut deloc, nu, dar e cumva mai bine decât ceea ce făcea înainte. Trec 5 ani de zile, suntem în 2011, Megan are 36 de ani, fiicele ei au 18, 17 și 11 ani și își înșală soțul. Ok, bine, nu știu neapărat dacă se pune că au înșelat, pentru că nu știm sigur dacă în punctul ăsta s-au separat sau nu, dar Darren al nostru este în închisoare, ok? Și Megan îl întâlnește pe Jimmy Brady și a încercat să țină această relație secretă, dar bineînțeles că părinții lui Darren află. Și nu v-am spus lucrul ăsta, dar practic ea locuia în casa lor, ținem minte, și condiția lor era că are voie să locuiască acolo atâta timp cât este împreună cu fiul lor Darren. În punctul ăsta, Megan l-a înșelat sau s-a pus împreună cu altcineva, nu mai este cu Darren într-o relație, trebuie să bage divorț, mă gândesc, nu? Că erau căsătoriți, dar ne abatem de la subiect și oamenii mei i-au spus lui Megan că trebuie să se mute din acea casă. Pentru următorii ani de zile, Megan se mută în casă cu Jimmy. Lasă cele 3 fete în casă cu mătușa lor, sora lui Darren. Și da, cele 3 fete stau împreună cu mătușa lor în casa în care se află colecția, iar Megan s-a mutat de acolo.
Ideea e că eu încerc să găsesc o explicație logică la toată această treabă. Mă gândesc că această femeie s-a mințit singură atâta timp că ceea ce a făcut nu este greșit sau era într-o stare de psihoză tot timpul ăsta, încât nu realizează gravitatea situației și s-a mințit atât de mult încât ea chiar crede că ceea ce are în garaj este ok. Sau cumva că, măi, nu m-au prins atâta timp, nu au cum să mă prindă de acum încolo, nu au ce să-mi facă. Mai trec 2 ani de zile, oameni buni, mai trec 2 ani de zile, parcă nu știu, nu mai ajungem odată să găsească autoritățile cutiile că înnebunesc. Totul pare să fie minunat. Meghan își vede fiicele săptămânal, ea încă este împreună cu Jimmy și locuiesc în această casă separată, până când Meghan rămâne gravidă din nou. De data asta cu Jimmy și dacă stăm să numărăm, este a 11-a oară când rămâne gravidă în viața ei. Cum poți, femeie? Cum poți de 11 ori și ai doar 3 fete? Și faza este că de data asta ea nu a ținut această sarcină ascunsă absolut deloc. S-a dus la Jimmy și i-a zis din prima că ea este gravidă și că vrea să păstreze acest urmaș. Ideea este că nu este confirmat, nu este dovedit absolut nicăieri dacă lucrul ăsta este adevărat sau nu, dar undeva pe la mijlocul sarcinii ea ar fi avut un avort spontan și a pierdut sarcina. Presupunem sau nu presupunem că a ascuns sarcina până la capăt și după aia la știți voi, însă nu s-a găsit niciun alt schelet de al acestui bebeluș, deci nu putem să spunem. Poate chiar n-a mințit, poate chiar voia să păstreze acest urmaș. Este o întrebare la care nu avem răspuns. Ajungem în anul 2014. 2014. Femeia asta a comis prima crimă în 1996. Avem 18 ani de când ea are un schelet în garaj. În anul acesta, Darren este eliberat din închisoare. A stat 8 ani după gratii și a fost eliberat pe bună purtare. Și s-a întors înapoi la casa lui să locuiască cu fiicele lui. Și s-a gândit că de data asta vrea să fie un om bun, să o ia de la capăt, să se pună pe picioare și să fie acolo pentru fetele lui. Și cum să își înceapă această viață nouă, dacă nu cu o curățenie generală în toată casa. Ok, avem biciclete vechi, le aruncăm, niște scule le punem deoparte, pe astea le păstrăm, cu astea nu știu, vedem noi ce face, poate le vindem, dar ce este cu aceste cutii înfășurate atât de bine în această bandă izoleră? Nu le-am văzut niciodată. Oare ce se află înăuntru? Deschide cutia, înăuntru o pungă. Deschide punga, înăuntru niște prosoape. Deschidem aceste prosoape, un schelete de bebeluș. Darren sună la poliție și cât timp poliția este pe drum, o sună pe Meghan. Și îi spune: Meghan, știi cumva de ce avem un schelet în garaj? De ce am eu, că tu nu mai locuiești aici, dar n-ați înțeles voi ideea? Meghan s-a panicat în momentul ăla și a spus că la un moment dat a ascuns o sarcină până la capăt și în momentul în care l-a născut prematur și fără să respire. Și s-a panicat foarte tare în acel moment încât nu știa ce să facă și l-a pus în acest prosop, în această pungă, în această cutie și în garaj. Află că poliția este pe drum, așa că închide telefonul și isterică se întoarce la Jimmy, iubitul ei, și îi cere arma pentru că vrea să își ia viața. Faza este că nu prea a apucat să facă absolut nimic în legătură cu ceea ce s-a întâmplat în această perioadă, așa că poliția ajunge acasă la Darren, găsește toate cele 7 cutii, după care se duc direct către Meghan ca să o aresteze. A știut că nu are nicio șansă să mintă, nu are nicio șansă să o creadă nimeni sau să inventeze vreo poveste credibilă, să spunem așa, așa că din prima a mărturisit absolut tot și a spus că pe parcursul a 10 ani a născut de atâtea ori încât a pierdut numărătoarea. Ea a crezut că autoritățile au găsit vreo 8-9 cutii. La modul cel mai serios, a pierdut numărătoarea. Avem 7 scheleți. Unul a fost născut prematur și nu a supraviețuit, iar unul din ei avea un elastic de păr în jurul gâtului. Restul 5 s-a dovedit că au decedat sufocați. Meghan noastră era căutată pentru 6 ucideri de gradul 1 și în loc să se facă un mare proces, ea a pledat vinovată ca să nu primească pedeapsa cu moartea și inițial a primit între 30 de ani și închisoare pe viață, dar la sfârșitul anului, după ce s-a făcut acest mini-proces, să spunem așa, după ce s-a dat verdictul, s-a schimbat sentința la 6 vieți în închisoare, 3 dintre ele fiind consecutive. Ea va avea dreptul la apel în 2064 când va avea 89 de ani, deci șansele ca ea să iasă din închisoare în această viață sunt undeva egale cu 0. Astăzi, 2025, Meghan are 50 de ani și se află după gratii și înainte să vă las, pentru că acest caz a terminat, ok, înainte să vă las, vreau să vă zic o chestie care mă frustrează pe mine așa. Nu știu dacă ați auzit vreodată de termenul de safe haven, care este practic un fel de chestie care se practică în diferite state din America. Ea locuind în Utah, chestia asta se practica acolo. E cumva treaba asta în care tu dacă naști și vrei să scapi de acest nou
nou născut, ai posibilitatea să te duci la spital, să te duci la o secție de pompieri și să îți lași nou născutul acolo într-un mod anonim. Efectiv, știu că te duci, pui bebelușul într-o cutie și autoritățile sunt anunțate și maxim în jumătate de oră, am impresia, acel bebeluș este luat, nu ți se pune nicio întrebare, nu este nicio cameră de luat vederi, efectiv te duci, îl lași, ai plecat de acolo, nimeni nu știe nici măcar fața și poți să îl lași liniștită, fără niciun semn de întrebare. Femeia asta a avut acest lux de a putea face lucrul ăsta, pentru că nu se află în orice stat, nu se află în orice țară toată treaba asta, care mi se pare cumva, mi se pare faină treaba, ok? Mi se pare chiar ok, pentru că foarte mulți oameni nu vor să își dea copilul spre adopție tocmai pentru că le este frică de ce spune lumea sau sunt cumva stânjeniți, nu știu neapărat, le e frică să fie judecați, ok? E cumva mai ok decât să stai și să ascunzi scheletele în garaj sau prin beci sau prin mai știu eu ce, că am făcut prea multe cazuri similare cu asta. Am făcut mult prea multe cazuri similare cu asta. Nu înțeleg ce este în neregulă cu oamenii de ziua de astăzi, dar am vrut să vă zic că ea a avut această opțiune și nu a folosit-o. Atât a fost acest caz, sunt tare curioasă dacă știați deja de el și dacă știați, vă mulțumesc că asta cu mine până la final. Vreau să vă aud sugestiile de cazuri în comentarii. Am cam rămas fără idei în perioada asta, de obicei am o listă foarte mare unde am toți criminalii despre care vreau să vorbesc. Am cam rămas fără idei. Mulțumesc frumos! Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Megan Huntsman, iar până trauma viitoare, stay safe! Cum n-am baterie la cameră? Băga mi-și picioarele. Mi-a pocnit maxilarul, nu știu dacă s-a auzit.